La alegerile parlamentare din 6 decembrie 2020, cetățeanul român cu domiciliul în străinătate poate vota prin corespondență dacă se înscrie până la data de 22 octombrie 2020 pe portalul pus la dispoziție de Autoritatea Electorală Permanentă, votstrăinătate.ro. Alegătorul care dorește să se înscrie pentru votul prin corespondență trebuie să completeze un formular online prin care să menționeze nume, prenume, cod numeric personal, adresă de domiciliu sau reședință, adresă de e-mail, opțiunea de transmitere în țară sau la reprezentanța diplomatică a votului exprimat prin corespondență, precum și copia scanată sau fotografia actului de identitate și a documentului care dovedește dreptul de ședere. Acestea pot fi colanță sau vinietă aplicate în pașaport, privind reședința sau dreptul de ședere, certificatul de înregistrare, autorizația de muncă, un document care atestă reședința permanentă sau înregistrarea privind plata taxelor, permisul de conducere sau documentul care conține numărul național de asigurare socială, contractul de închiriere a locuinței sau un extras de cont bancar curent la o bancă, precum și facturi de plată a utilităților în Marea Britanie. Doar unul din aceste documente vă este necesar. Odată efectuată înscrierea pe website, veți primi în căsuța poștală personală un e-mail cu un link prin care vă veți valida această înscriere. Atenție! Aceasta vine în termen de 5 zile de la data înscrierii, astfel încât vă rugăm să vă asigurați că aveți acele zile la dispoziție. Pentru orice întrebări, nu ezitați să contactați contact@votstrăinătate.ro sau misiunea diplomatică din țara dumneavoastră.